Da. Bună dimineața! Mulțumesc! Bună dimineața, domnul Simion, și la mulți, mulți ani! Mulțumesc frumos! Cu plăcere! Mă numesc Rodica Carauș, nu știu dacă mă cunoașteți. Sunt țăteancă de-a dumneavoastră. Și vreau astăzi să vă felicit din suflet. Uitați-vă, eu înregistrez acest moment. Așa, să vă rămână ca amintire. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Domnul Simion să ne trăiască, mulți ani trăiască, la domnul Simion. Cineva care vă iubește mult, cineva care vă poartă în suflet, cineva care vă poartă în gând, s-a adresat la mine ca eu să vin astăzi la dumneavoastră cu un frumos mesaj de felicitare. Vă rog frumos să mă ascultați și să vă dați seama, ok? Strâng astăzi la pieptul meu buchețel de lacrimioare și vreau să-ți șoptesc ușor mulți ani, Sene, frățioare. Vin cu un mesaj de dor, de aici, din depărtare, ca un murmur de izvor, ca apă răcoritoare. Astăzi este ziua ta, iar distanța ne desparte. Mult noroc și sănătate și de ani buni să ai parte. Am crescut în greutăți, într-o familie mare. Am fost 11 la părinți, azi doar 6 am rămas. Ne-am iubit mult între noi și am știut să dăm valoare și o mână de ajutor când eram în vreun impas. Am muncit de mici copii, unul pe altul ne creșteam. Ce frumos era de Paști când la masă ne așezam. Anii au zburat la fuga, noi ne-am căutat un rost. Și prin câte am trecut, știe numai Dumnezeu. Dar tu, frate, întotdeauna, aproape mie mi-ai fost. Copiii mei erau și-ai tăi și ei miluit mereu. Ei și acum își amintesc clipele cele frumoase cu moșul Simion și tanti Valea din copilăria lor. Fărnituri de amintiri ca dintr-o poveste scoase. Pentru răbdare, pentru grijă, vă suntem recunoscători. Mai ești un brav tătic, respectat și omenos, bun la suflet, muncitor, vesel și prietenos. Unde ești tu, sunt cântece, vii mereu cu o vorbă bună, în casa ta cu mare drag, toate rudele se adună. Dragă și scumpul meu frate, azi e zi de sărbătoare, să ai parte de noroc și de un loc cald sub soare. Bucurii de la copii și ierni blânde în calea ta, nu ești singurel pe lume, te rog asta nu uita. Îți doresc doar sănătate, voie bună, spor în toate, să împărțim durerea, dar și binele. Sper să vin curând acasă, să petrecem timp alături, până ne vor despărți destinele. La 60 aniversare, vin astăzi cu o urare. Pentru tine eu ridic acest pahar. Prețuiește tot ce ai, savorează orice moment. Nu trăiești pe lumea asta în zadar. Domnul Simion, felicitarea vine din partea surorilor Ana și Vera, a nepoatelor Elena și Irina. Cer scuze de emoții, v-am făcut să lacrimați. Sper că sunt lacrimi și de bucurie într-o măsură oricare. Vreți să le transmiteți ceva, domnul Simion? Dumnezeu să vă păzească! Mulțumesc frumos!
spusele. Tati, cuvintele, mulțumim cu dat proste, Dumnezeu să păzească mulți ani înainte. Pe unii trăim în viață, să ducem viața mai departe, în ghine. Răul să fugă de noi, bravo. Să ducă răul de unde au venit, să ducă lângă, ghinele lângă noi, să plichească, să trăim tot în ghine și în bucurie. Mulțumim frumos! Să fiți sănătos, domnul Simeon. Eu știu că nu o vedeți pe sora dumneavoastră, Vera, de mai mult de 30 de ani. 30 de ani, asta este o viață de om. Sora dumneavoastră cred că are o rană în suflet. Nu știu dacă se va lecui vreodată. Știu că nu v-ați cunoscut niciodată nepoții. Dar să știți că cu gândul este mereu. Cu gândul e mereu alături de dumneavoastră. Domnul Simeon, eu o să vă cânt acum. Am ales o melodie frumoasă. Frate, frate. La mulți ani. Frate, frate, frățioare, frățiorul meu cel drag. Ah, mă doare inimioara și nu știu ce să mai fac, frate. Frate, frate, frățioare, plâng de dor și plâng de jale. De părinți ce ne-au crescut și doar bine ce ne-au vrut, frate. Multe griji, multe nevoi au părinții pentru noi. Și doar unul Dumnezeu ne păzește de un rău, frate. Multe în viață am pătimit, bune rele am avut. Dar un frate, dacă ai, lupți cu mii și nu te dai, frate. Frate, frate, frățioare, frățiorul meu cel drag. Ah, mă doare inimioara și nu știu ce să mai fac, frate. Frate, frate, frățioare, plânge inima de jale. De părinți ce ne-au crescut și doar bine ce ne-au vrut, frate. Am un frate, nu am 10, dușmanii ne dușmănește. Și mereu unde noi-mi fi, doar de bine un vorbi, frate. Auzi, frate, prețioare, că mi-e dor și plâng de jale. Și dau inima din mine, ca mereu să fiu cu tine. Frate, frate, Simeoane, plâng de dor și plâng de jale. De părinți ce ne-au crescut și doar bine ce ne-au vrut, frate. Frate, frate, frățioare, plâng de dor și plâng de jale. De părinți ce ne-au crescut și de bine ce ne-au vrut, frate. Domnul Simeon, eu vă doresc din suflet să cei 6 care ați mai rămas, măcar de acum înainte să vă vedeți mai des, măcar la sărbători, măcar o dată, nu știu, măcar o dată în an, dar să vă îmbrățișați, să vă simțiți căldura unul altuia, așa cum poate ați simțit-o în copilărie. Și vă mai cânt o bucățică de melodie. Bine, domnul Simeon, la mulți ani, sănătate, zile senine, copiii și nepoții alături, să vă cinstească. Și să cinstiți un pahar și dumneavoastră astăzi pentru frumoasa aniversare de 60 de ani. Ziua de petrecere, domnul Simeon. Astăzi este ziua mea, an de an a fost așa. Toți prietenii știu că sunt vesel și am să fiu. Anii câți am adunat într-un sac am adunat.
și pe apa râului am dat drumul sacului. Ziua trece, anul trece, ca și omul-i trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece toată noaptea până-n zi. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua Domnului Simion. La mulți ani! Azi petrecerea mea, mâine ziua tuia. Viața trece, nici nu știi, fă-i pe voie inimii. Cântă viața să trăiești, doar așa întinerești. Cântă, toarnă-ți în pahar, să uiți de dor și amar. Anul trece, ziua trece, ca și omul-i trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece toată noaptea până-n zori. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua Domnului Simion. La ra ra ra, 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 la ra ra ra. Domnul Simion, vă rog frumos să nu mai plângeți. Sau dacă o să plângeți, să plângeți doar de bucurie. Ziua trece, anul trece, ca și omul-i trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece toată noaptea până-n zor. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua Domnului Simion. Anul trece, ca și omul-i trecător. Hai cu mine și-o-mi petrece toată noaptea până-n zor. Cântă, cântă, lăutare, să se rupă corzile. Te-am chemat la o zi mare, ziua Domnului Simion. La mulți ani încă o dată, domnul Simion. Să știți că mi-a făcut plăcere să vin astăzi în casa dumneavoastră. Să vă încălzesc sufletul, să vă trezesc emoții de bucurie, emoții, nu știu, din momentele pe care le-ați trăit odată. Vă mulțumesc frumos din suflet. A doua felicitare cu prinsa de iad. Prima felicită la mână cu mărți din țar străin. Am a doua am primit-o, dar de-a muncă să mă... Eu vă doresc să fie toată ziua plină de felicitări și nu doar ziua. Să fiți sănătos. Dumnezeu să vă păzească, domnul Simion. Mulțumim, Dumnezeu să zile senine și la mulți ani încă o dată. La mulți ani. La revedere. Mulțumim. La revedere.